Pensiunea Orizont. Ia să vedem ce se aude. Merge sau nu merge microfonul ăsta? Probă de microfon. Da. Merge treaba pe Eliana, că se aude. Păi da. N-are rost să stăm până la atât. Atunci ne sun după ce terminăm. Nu venim. Vedem acum ce se întâmplă, Diana, dacă a înregistrat ăsta sau nu a înregistrat. Ia să vedem. Probă de microfon. Da. Da.